Folosește intrarea de serviciu, a ordonat magnatul cu răceală. Dar cineva a văzut scena, iar acea privire tăcută a schimbat pentru totdeauna destinul celor doi. Abonează-te la acest canal, lasă un comentariu. Postăm videoclipuri ca acesta în fiecare zi. Continuând, Marina nu și-a imaginat niciodată că viața ei se putea schimba atât de repede. Totul a început în acea după amiază de septembrie, când a intrat în sala de ședințe a cabinetului de avocatură Tăricianu și Asociații, în inima Bulevardului Unirii, purtând planșe și un laptop plin de idei pentru proiectul de revitalizare a clădirii istorice pe care firma o achiziționase. Era pe atunci doar o arhitectă junior, proaspăt absolventă a Universității de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu, UAUIM, cu un portofoliu modest, dar promițător și cu acea scânteie în ochi a cuiva care încă mai crede că poate schimba lumea prin design. Acolo, în acea sală vitrată cu vedere spre Muzeul Național de Artă al României, Menar, ochii ei s-au întâlnit cu ai lui pentru prima dată. Rareș Aldea. Numele era deja cunoscut în București, magnat al sectorului imobiliar, președinte al Aldea Holdings, o corporație care controlează de la firme de construcții până la afaceri hoteliere răspândite în toată țara. El era acolo ca investitor principal al proiectului, iar Marina a simțit o strângere în stomac când și-a dat seama că va trebui să-și prezinte ideile direct acelui bărbat, în costum impecabil și cu o prezență copleșitoare. Rareș avea 42 de ani, cu fire de păr cărunt la tâmple care nu făceau decât să-i sporească farmecul și un zâmbet care părea păstrat pentru momente strategice. Marina, cu cei 27 de ani ai săi, s-a simțit mică în fața lui, dar a respirat adânc și a început prezentarea. A vorbit despre conservarea patrimoniului, sustenabilitate, integrare cu comunitatea locală. În timp ce cuvintele curgeau, ea a observat că el nu-și lua ochii de la ea. Nu era privirea grăbită a unui om de afaceri care verifică cifre. Era ceva diferit. Atent, interesat. Când a terminat, au urmat câteva secunde de tăcere până când el a aplaudat încet, aproape ironic, dar cu un zâmbet sincer pe buze. Excelent, a spus el, angajată. Ceilalți parteneri au privit surprinși, dar nimeni nu l-a contrazis pe Rareș Aldea. Marina a ieșit din acea ședință fără să înțeleagă pe deplin ce se întâmplase, dar cu inima bătând prea puternic pentru a fi doar entuziasm profesional. În zilele următoare, Rareș a început să apară la birou cu o frecvență neobișnuită pentru cineva din poziția sa. Mereu avea o scuză. Voia să vadă progresul planurilor, trebuia să discute modificări în program. Dar Marina observa că vizitele lui coincideau întotdeauna cu orele la care ea era acolo. Conversațiile au început să se prelungească. De la proiect, alunecau spre arhitectură în general, apoi spre cărți, călătorii, vise. El îi povestea cum începuse de la zero, fiind fiul unei familii tradiționale, dar falite, care a trebuit să reconstruiască imperiul pe care bunicul său îl pierduse. Marina vorbea despre cum crescuse în Cotroceni, fiică de profesori, despre cum desena case pe marginile caietelor încă din copilărie. Exista o sintonie ciudată între ei, ca și cum ar fi fost din lumi opuse, dar cu răni asemănătoare. Amândoi aveau ceva de demonstrat. Amândoi purtau povara unor așteptări neîmplinite. Într-o seară de vineri, când toți plecaseră deja de la birou, el a invitat-o la cină. Marina a ezitat. Știa că asta depășea limitele profesionale, dar de săptămâni simțea cum tensiunea creștea între ei ca o furtună gata să izbucnească. A acceptat. Au mers la un restaurant discret în Dorobanți, departe de locurile la modă unde el apărea de obicei. Au vorbit ore întregi. El a vorbit despre singurătatea de a fi mereu înconjurat de oameni, dar niciodată cu adevărat însoțit. Despre cum viața lui era o succesiune de obligații sociale, cine de afaceri, zâmbete calculate. Marina a vorbit despre teama de a nu fi suficient de bună, de a vedea colegi de facultate semnând deja proiecte importante, în timp ce ea încă desena renovări de apartamente. Când el i-a ținut mâna peste masă, Marina a simțit ceva ce nu mai simțise de ani de zile. Speranță. Senzația prostească și periculoasă că poate, doar poate, găsise pe cineva care o vedea cu adevărat.
Idila a început așa, ascunsă în crăpăturile vieții agitate a amândurora. Întâlniri în hoteluri discrete, cine în restaurante în afara circuitului elitei bucureștene, plimbări în parcuri unde nimeni nu i-ar fi recunoscut. Rareș spunea că trebuia să fie așa din cauza afacerilor, că investitorii erau conservatori și orice expunere a vieții personale ar putea afecta acorduri de milioane. Marina înțelegea, sau cel puțin se străduia să înțeleagă. La urma urmei, ea venea dintr-o lume simplă unde oamenii se sărutau pe stradă fără să se gândească de 2 ori, dar acum intra într-un alt univers, cu alte reguli, reguli pe care trebuia să le învețe, iar Rareș era răbdător în a o învăța. Îi arăta cum să se comporte în anumite medii, ce haine să aleagă pentru fiecare ocazie, cum să poarte conversații cu persoane influente. Marina absorbea totul ca un burete, vrând să demonstreze că putea aparține acelei lumi la fel de bine ca orice altă femeie. 6 luni mai târziu, într-o după-amiază de martie a acelui an, Rareș a ajuns la apartamentul pe care Marina îl împărțea cu o prietenă în tineretului și i-a pus întrebarea pe care nu o aștepta. Căsătorește-te cu mine. Nu a fost tocmai o cerere romantică, nu a existat îngenunchiere sau inel, a fost mai degrabă o declarație, aproape o decizie deja luată. El a explicat că voia să oficializeze ceea ce simțeau, dar că deocamdată trebuia să fie ceva discret. O căsătorie civilă, doar ei 2, fără petrecere, fără anunț, doar înregistrarea legală a angajamentului. Apoi, când va veni momentul potrivit, vor face o celebrare pe măsură. Marina a simțit o strângere în piept. O parte din ea voia să întrebe când va fi acel moment potrivit. De ce nu puteau pur și simplu să sărbătorească ca orice cuplu îndrăgostit? Dar o altă parte, partea care era obosită să trăiască mereu la margine, care dorea atât de mult să aparțină unui lucru mai mare, a înăbușit aceste îndoieli. A spus da. Iar a doua zi, într-o joi obișnuită de toamnă, au mers la un oficiu al stării civile în zona centrală a Bucureștiului. Doar ea, el și o funcționară publică plictisită, care abia și-a aruncat o privire spre fețele lor în timp ce ștampila documentele. Marina și-a semnat numele cu mâna tremurând ușor, iar când au ieșit de acolo, oficial căsătoriți, Rareș a sărutat-o în parcarea goală și a spus că ea era acum cea mai importantă femeie din viața lui. Marina a vrut să creadă. A vrut atât de mult să creadă, încât a ignorat acea voce subțire din adâncul minții care șoptea că ceva nu era în regulă. Săptămânile care au urmat căsătoriei au fost ciudate. Rareș era mai distant, mereu ocupat cu negocieri și călătorii. Marina continua să locuiască în apartamentul ei, pentru că, după spusele lui, încă nu era momentul să se mute împreună. Mama mea este foarte tradiționalistă, explica el. Dacă va afla că ne-am căsătorit așa, într-un mod atât de simplu, se va supăra. Prefer să mai aștept puțin, să pregătesc terenul. Marina accepta explicațiile, dar începea să simtă un disconfort crescând. Nu purtau verighete, nu existau fotografii împreună. În rarele ocazii când Rareș o ducea la cină, alegea mereu locuri ascunse, izolate. Când întreba dacă ar putea să-i cunoască familia, Rareș schimba subiectul. Curând, iubito. Doar trebuie să rezolv câteva lucruri înainte, iar Marina înghițea cuvintele pe care voia să le spună, întrebările pe care voia să le pună pentru că îi era frică. Frică să nu fie prea pretențioasă, să nu-l îndepărteze, să nu dovedească că poate chiar nu aparținea acelei lumi. Într-o noapte de iunie, când ploaia fină din București transforma străzile în oglinzi ude, Marina și-a dat seama că era singură în apartamentul lui pentru prima dată. Rareș călătorise la Brașov în ultimul moment ceva despre o întâlnire urgentă cu politicieni și îi lăsase cheile. Profită să te relaxezi, folosește cada, îi spusese înainte să plece în grabă. Marina și-a pregătit un ceai, a pus o playlist suavă și a decis să exploreze puțin acel apartament pe care îl cunoștea atât de puțin. Era un duplex în primăverii, decorat cu un gust impecabil, dar impersonal, de parcă ar fi ieșit direct dintr-o revistă de arhitectură. A urcat până la biroul de la etajul 3, un ambient complet din lemn închis la culoare cu rafturi pline de cărți, care păreau să nu fi fost niciodată deschise. Atunci a văzut cutia.
O cutie din lemn masiv încuiată cu un lacăt mic, dar solid, ascunsă în spatele altor obiecte pe un raft înalt. Marina nu era genul să umble în lucrurile altora, respecta intimitatea, înțelegea limitele, dar era ceva în acea cutie care o chema, o intuiție tulburătoare care o făcea să-i bată inima mai repede. A căutat cheia aproape o oră până a găsit-o lipită cu bandă adezivă sub un sertar. Mâinile îi tremurau când a deschis lacătul. Înăuntru, albume de fotografii organizate pe ani. Marina a început să le răsfoiască și a simțit cum îi se prăbușește pământul sub picioare. Erau fotografii de la evenimente sociale, cine caritabile, inaugurări, baluri de gală. Și în toate, absolut toate, era o femeie lângă Rareș. Mereu aceeași femeie. Era înaltă, blondă, elegantă, cu un zâmbet perfect de cineva născut în acel mediu. În unele fotografii erau de mână. În altele, el o ținea de braț în jurul taliei. Existau chiar și fotografii recente, de acum câteva luni, când el era deja cu Marina. Stomacul îi s-a strâns. A petrecut restul nopții stând pe podeaua rece a biroului, răsfoind acele albume, încercând să înțeleagă. Cine era acea femeie? De ce Rareș păstra acele fotografii încuiate? De ce nu menționase niciodată nimic despre ea? Când soarele a început să răsară, Marina era încă acolo, cu ochii roșii și mintea încercând să asambleze un puzzle ale cărui piese refuzau să se potrivească. Rareș s-a întors 2 zile mai târziu. Marina l-a așteptat să ajungă, l-a lăsat să-și scoată sacoul, să-și toarne un whisky, să o întrebe cum fuseseră acele zile. Abia atunci a pus albumele pe măsuța de cafea din living. Cine este ea, a întrebat cu o voce mai fermă decât credea că e capabilă. Rareș a privit albumele, apoi pe Marina, și ceva s-a schimbat pe chipul său. Farmecul construit cu grijă a lăsat loc unei expresii reci, calculate. A oftat ca cineva obosit să explice evidentul. Este doar o însoțitoare strategică, a spus fără ocolișuri. Anumiți investitori, anumite cercuri sociale sunt extrem de conservatoare. Ei trebuie să vadă un anumit tip de imagine. Ea este angajată pentru aceste evenimente. Nu înseamnă nimic. Marina a simțit că îi slăbesc picioarele. Angajată, a repetat ea, neîncrezătoare. Tu plătești o femeie să se prefacă a fi iubita ta la evenimente publice, în timp ce pe mine mă ții ascunsă. Rareș s-a apropiat. A încercat să-i atingă fața, dar Marina s-a retras. Iubito, tu nu înțelegi cum funcționează lumea asta. Ce contează este ceea ce avem aici, între noi. Asta este real. Restul este teatru, fum. Dar Marina nu se putea opri să se gândească la fotografii, la intimitatea care transpare în ele, la modul în care acea femeie îi zâmbea, de parcă îi cunoștea fiecare detaliu al sufletului. În săptămânile următoare, Marina a oscilat între a crede și a se îndoi. Rareș și-a intensificat atenția, îi trimitea flori în fiecare zi, o suna de mai multe ori, aranja cine romantice. Spunea că o iubește, că ea era singura care conta, că în curând totul se va rezolva și vor putea trăi la vedere. Iar Marina, chiar simțind acea rană deschisă în piept, se agăța de aceste promisiuni ca un naufragiat de epavele din mare. La urma urmei, el se căsătorise cu ea, nu-i așa? Făcuse acest pas, trebuia să însemne ceva. Trebuia. Atunci Rareș a anunțat evenimentul, marea gală anuală a Aldea Holdings, o cină caritabilă care va reuni oameni de afaceri, politicieni, artiști, toată elita Bucureștiului, va avea loc la Grand Hotel Marriott, cu acoperire mediatică, transmisie live pe rețelele sociale. Și pentru prima dată el a spus că o vrea pe Marina acolo. În sfârșit, iubito, a sosit momentul. Vei fi alături de mine. Marina a simțit un val de ușurare și speranță atât de intens, încât aproape a durut-o. Poate că el era cu adevărat pregătit. Poate că totul se va rezolva în acea seară. A petrecut următoarele 3 săptămâni pregătindu-se cum nu o mai făcuse niciodată în viață. A cumpărat o rochie lungă albastru marin dintr-un butic din Dorobanți, cheltuind mai mult decât ar fi trebuit, dar dorind să fie impecabilă. Și-a făcut programare la salon, a repetat posibile conversații. A citit despre toți invitații importanți care vor fi prezenți. Și-a imaginat momentul în care Rareș o va prezenta ca soție, și-a imaginat blițurile camerelor, întrebările jurnaliștilor, reacția mamei lui.
acea matriarhă pe care nu o cunoscuse niciodată, dar despre care auzise atât de multe. Elena Aldea, o femeie puternică, respectată, care conducea partea filantropică a holdingului și era o figură constantă în rubricile mondene. Marina fantaza cu momentul întâlnirii, repeta mental ce va spune, cum se va comporta. Voia atât de mult să facă totul corect, voia atât de mult să demonstreze că merita să fie acolo. Cu 2 zile înainte de eveniment, Rareș a călătorit din nou, încă o întâlnire urgentă de data aceasta la Constanța, dar o suna în fiecare seară spunând că era nerăbdător, că abia aștepta să o aibă alături în acea seară atât de importantă. Marina dormea îmbrățișată cu rochia, cu invitația pe care el o lăsase, cu speranța că în sfârșit, viața ei reală va începe. În seara evenimentului s-a aranjat cu o grijă aproape ritualică. Fiecare detaliu trebuia să fie perfect. Rochia îi cădea minunat pe corp, părul îi era prins într-un coc elegant pe care îl văzuse. În reviste, machiajul îi scotea în evidență ochii verzi fără exagerări. Când s-a privit în oglindă pentru prima dată în luni, a simțit că putea aparține acelei lumi. A luat un Uber până la Grand Hotel Marriott, iar pe tot parcursul drumului prin cartierul Amzei, inima îi bătea haotic. Un amestec de nervozitate și excitație. La sosire a văzut agitația de la intrare. Mașini de lux oprind una după alta, femei uimitoare în rochii de designer, bărbați în smokinguri impecabile, blițuri de camere izbucnind fără încetare. Marina a respirat adânc și a mers până la intrarea principală, unde un covor roșu ducea spre salon. Atunci totul s-a prăbușit. Un agent de securitate înalt, în costum negru și cu cască, a întins mâna cerând invitația. Marina a înmânat-o zâmbind. Bărbatul a verificat pe o tabletă electronică, a încruntat fruntea, a verificat din nou. "Îmi pare rău," a spus cu o răceală profesională care tăia ca gheața. "Numele dumneavoastră nu este pe lista VIP." Marina a simțit cum îi îngheață sângele. "Cum așa?" a întrebat încercând să-și păstreze calmul. "Trebuie să fie o greșeală. Soțul meu este președintele holdingului." Agentul de securitate a privit-o cu acel tip de privire pe care o cunoștea bine. Privirea cuiva care crede că are de-a face cu o escroacă, cu cineva care încearcă să se infiltreze unde nu este locul. "Numele dumneavoastră figurează doar pe lista personalului tehnic," a spus el. "Doamna trebuie să folosească intrarea de serviciu." Și a arătat spre o ușă laterală, aproape ascunsă, pe unde intrau ospătari și angajați ai evenimentului. Marina a rămas paralizată. Oamenii începeau să facă coadă în spatele ei. Cineva a claxonat nerăbdător. Agentul de securitate a repetat, acum cu mai puțină răbdare: "Folosiți intrarea de serviciu, vă rog." Ordinul domnului Rareș Aldea. Acele ultime cuvinte au fost ca o lovitură de pumnal. Ordinul lui. El a fost cel care a decis că ea ar trebui să intre pe la spate, ca personal tehnic, ca și cum ar fi fost invizibilă. Lacrimile au început să-i ardă ochii, dar Marina a refuzat să le verse acolo, în fața tuturor. S-a întors să plece, să fugă de acea umilință, când a auzit o voce feminină, fermă și autoritară. "Ce se întâmplă aici?" Marina s-a întors și a văzut o femeie de aproximativ 60 de ani, cu părul grizonat, prins într-un coc jos, o rochie bordo elegantisimă, o postură dreaptă de cineva care nu a trebuit niciodată să ceară permisiunea pentru a ocupa spații. Ochii ei erau la fel ca ai lui Rareș. Marina a recunoscut-o imediat. Elena Aldea, mama lui, matriarha, iar destinul, în acel moment, era pe cale să se schimbe complet. Elena Aldea avea acel gen de prezență care făcea ca oamenii din jur să se îndrepte automat, să-și aranjeze hainele, să-și măsoare cuvintele. Nu era doar bogăția sau numele de familie pe care îl purta. Era ceva mai profund, o autoritate naturală, care venea din decenii în care a condus săli de ședințe, a negociat cu politicieni, a condus instituții caritabile și mai ales a crescut un fiu singură după ce soțul ei murise într-un accident de mașină când Rareș avea doar 12 ani. Ea transformase durerea în determinare, reconstruise imperiul familial care era pe punctul de a se prăbuși și în acest proces
Dezvoltase un instinct ascuțit pentru a detecta minciuni, falsități și, mai presus de toate, nedreptăți. Și exact asta au captat ochii ei în acel moment. O tânără tremurând la intrarea evenimentului, îmbrăcată cu eleganță, dar în mod clar ieșită din elementul ei, fiind oprită de un agent de securitate, în timp ce lacrimile amenințau să-i curgă pe față. Elena cunoștea acel tip de umilință. Treceuse prin situații similare cu decenii în urmă, când încă încerca să-și demonstreze valoarea într-o lume care insista să o subestimeze. A întrebat din nou, acum cu mai multă fermitate. Ce se întâmplă aici? Agentul de securitate și-a schimbat imediat postura la recunoașterea ei. Doamnă Elena, domnișoara de aici nu este pe lista VP, ci doar pe lista personalului tehnic. Urmez doar protocolul stabilit de domnul Rareș. Elena a privit-o pe Marina cu mai multă atenție. A observat rochia aleasă cu grijă, nervozitatea mâinilor, încercarea disperată de a-și păstra calmul. Și apoi a văzut ceva ce a făcut-o să se oprească complet. Ochii acelei tinere nu purtau aroganță sau oportunism, purtau durere. O durere pe care Elena o recunoștea pentru că o simțise deja. Durerea de a fi pusă la locul ei de cineva care ar fi trebuit să o protejeze. Fără a spune un cuvânt, Elena a mers până la Marina și i-a întins brațul. Tânăra a privit-o confuză, fără să înțeleagă gestul. Numele dumneavoastră?" a întrebat Elena cu o blândețe care contrasta cu fermitatea anterioară. Marina, a răspuns ea cu vocea aproape stinsă. Marina Silva, Elena. A dat din cap ca și cum acel nume confirma ceva ce ea deja bănuia. Deci tu ești arhitecta, soția fiului meu. Marina și-a mărit ochii. Dumneavoastră știți. Elena a zâmbit un zâmbet trist, obosit. Știu multe lucruri pe care fiul meu își imaginează că mi le-a ascuns și acum înțeleg de ce a fost atât de diferit în ultimele luni. Vino cu mine, Marina. Vei intra pe ușa din față așa cum merită orice soție. Marina a ezitat. O parte din ea voia să refuze, să fugă de acolo, să uite că acea seară avusese loc. Dar exista o altă parte, o parte care era obosită să fie ascunsă, să accepte firimituri, să trăiască în umbra propriei vieți. Această parte a prins brațul Elenei ca cineva care se agață de o vestă de salvare în largul mării. Elena a făcut un gest către agentul de securitate. Ea este cu mine. Și oricine va pune la îndoială asta, va avea de-a face direct cu mine. Înțeles? Bărbatul a devenit palid și s-a îndepărtat imediat, făcând semn celorlalți agenți de securitate să deschidă calea. Elena a început să meargă pe covorul roșu cu Marina alături și a fost ca și cum întreaga lume ar fi stat să privească. Fotografii care erau concentrați să surprindă sosirea celebrităților și a oamenilor de afaceri importanți au întors camerele spre acea scenă neașteptată. Elena Aldea, matriarha familiei, intrând braț la braț cu o tânără necunoscută. Blițurile au început să izbucnească. Cine este ea, întrebau reporterii. Este noua directoare a vreunui proiect, speculau alții. Elena, care de obicei ignora presa, s-a oprit chiar în mijlocul covorului roșu și a spus suficient de tare pentru ca toți să audă. Aceasta este Marina Silva Aldea, nora mea, soția fiului meu, Rareș, și astăzi este prezentată societății așa cum merită. Zumzetul a fost instantaneu. Blițurile au pocnit fără încetare. Jurnaliștii strigau întrebări. De când sunt căsătoriți? A fost o ceremonie privată. De ce nu a fost anunțat mai devreme? Unde este Rareș Aldescu? Marina simțea că picioarele îi tremură, dar Helena o ținea cu fermitate, ghidând-o prin salonul principal ca o navă ce taie valuri tulburi. Oamenii se dădeau la o parte, șopteau, arătau cu degetul. Marina vedea ochii curioși, zâmbetele false, expresiile de șoc. Și acolo, în centrul salonului, lângă scena principală unde urma să aibă loc cina de caritate, era Rareș. Purta un smoking impecabil, avea un pahar de șampanie în mână și discuta animat cu un grup de oameni de afaceri. Și lângă el, cu mâna ușor sprijinită pe brațul său, era femeia din fotografii, blonda înaltă și elegantă pe care Marina o văzuse în toate acele albume. Purta o rochie aurie care părea să fi fost concepută special pentru corpul ei
și râdea de ceva ce Rareș spusese cu o intimitate care a tăiat-o pe Marina ca sticla. Când Rareș a ridicat ochii și a văzut-o pe mama sa traversând salonul cu Marina, paharul aproape i-a alunecat din mână. Culoarea i-a fugit de pe față. Ochii i s-au mărit într-un amestec de panică și neîncredere. Helena nu a încetinit, mărșăluia direct spre fiul ei cu Marina încă de braț. Oamenii au început să-și dea seama că se întâmpla ceva important și un cerc s-a format în jurul lor. Femeia blondă s-a uitat de la Rareș la Marina confuză, simțind că ceva nu era în regulă, dar fără să poată identifica ce anume. Rareș, a spus Helena când s-a oprit în sfârșit în fața fiului ei, ce fel de bărbat își lasă propria soție să fie oprită la intrarea unui eveniment, în timp ce el etalează o altă femeie de braț? Liniștea care a urmat a fost asurzitoare. Femeia blondă a făcut un pas înapoi, confuzia de pe fața ei făcând loc înțelegerii. Soție, a repetat ea în șoaptă. Rareș a încercat să vorbească, dar cuvintele păreau blocate în gâtul său. Mamă, nu e ceea ce crezi, a reușit să spună în cele din urmă. Pot explica. Helena a ridicat mâna cerând liniște. Nu vreau explicațiile tale acum, Rareș, nu aici, nu în fața tuturor, dar vreau să te gândești foarte bine la tipul de bărbat care ai devenit. Și apoi, întorcându-se spre Marina, a spus, cu voce tare pentru ca toți să audă, Marina, dragă, vino cu mine. Ne vom așeza la masa principală unde îți este locul, ca parte a familiei. Restul serii a fost o ceață pentru Marina. Helena a ghidat-o până la o masă lângă scenă, rezervată de obicei doar pentru cei mai importanți membri ai holdingului și invitații lor speciali. Oamenii veneau să o salute pe Helena și, inevitabil, ochii lor cădeau asupra Marinei, curioși, speculativi. Helena o prezenta pe Marina tuturor cu aceeași frază. Aceasta este nora mea, Marina, arhitectă extrem de talentată și soția lui Rareș. Unii păreau sinceri, surprinși, dar politicoși. Alții abia își puteau ascunde șocul sau disprețul. Marina simțea fiecare privire ca un ac în piele, dar Helena nu i-a dat drumul la braț, nu a lăsat-o niciodată să se simtă singură. Rareș dispăruse din salon pentru un moment, probabil încercând să controleze daunele sau să-și planifice următoarea mișcare. Femeia blondă dispăruse și ea, dar telefoanele din jurul sălii nu încetau să vibreze. Rețelele sociale luaseră deja foc. Fotografii cu Helena și Marina, intrând împreună pe covorul roșu, circulau cu legende speculative. Moștenitorul Aldescu Holdings, căsătorit în secret. Cine este misterioasa soție a lui Rareș Aldescu? Scandal în elita bucureșteană. Marina vedea oamenii verificându-și telefoanele, șoptind, privind în direcția ei. Se simțea ca un animal expus, dar în același timp era ceva eliberator în asta. În sfârșit, era văzută. În sfârșit, exista. Când Rareș s-a întors în salon și își recăpătase o parte din calm, s-a așezat pe cealaltă parte a mesei, departe de Marina, și a petrecut restul serii evitând să o privească. Marina îi observa mișcările, felul în care zâmbea invitaților, cum strângea mâini, cum se prefăcea că totul era sub control. Dar ea cunoștea bine acea tensiune din umerii lui, felul în care bătea cu degetele pe masă când era nervos. Era furios și probabil terifiat de consecințele acelei expuneri neplanificate. Femeia blondă nu s-a întors. Marina nu știa dacă a simțit ușurare sau o senzație ciudată din cauza asta. Voia să o întrebe pe Helena cine era acea femeie, dacă era într-adevăr doar o însoțitoare plătită, așa cum Rareș susținea, sau dacă era ceva mai mult. Dar nu a avut curaj. Poate pentru că îi era frică de răspuns. Poate pentru că, în acel moment, nu mai conta. Ceea ce conta era că ea era acolo, așezată la masa principală, nu ca parte a echipei tehnice, nu ca o umbră, ci ca soție. Helena părea să-i simtă neliniștea și la un moment dat s-a aplecat și i-a șoptit. Respiră, dragă, știu că este mult, dar te descurci foarte bine. Marina a zâmbit slab. Încerca să nu se prăbușească. Cina a fost servită. Feluri sofisticate pe care Marina abia le-a atins. Stomacul ei era prea strâns pentru mâncare. Între feluri, Helena vorbea cu ea despre lucruri banale. A întrebat-o despre familia ei, educația ei, proiectele ei de arhitectură.
Marina răspundea pe pilot automat, recunoscătoare că Helena crea o bulă de normalitate în mijlocul haosului. La un moment dat, președintele holdingului, un domn cu părul alb și voce gravă, a urcat pe scenă pentru a ține discursul de deschidere al evenimentului caritabil. A vorbit despre proiectele sociale pe care holdingul le susținea, despre responsabilitatea corporativă, despre a da înapoi comunității. Marina asculta, dar mintea ei era departe. Se gândea cum ajunsese acolo. La toate alegerile pe care le făcuse, toate steagurile roșii pe care le ignorase, toate dățile în care acceptase mai puțin decât merita, pentru că îi era frică să piardă totul. Și și-a dat seama, cu o claritate dureroasă, că, încercând să nu-l piardă pe Rareș, se pierduse pe ea însăși. Devenise o versiune diminuată, ascunsă, acceptabilă pentru lumea lui, dar de nerecunoscut pentru ea însăși. Când discursul s-a terminat și aplauzele au răsunat în salon, Marina s-a trezit aplaudând mecanic, dar în interior ceva se rupea. O decizie se contura, încă neclară, dar crescând cu fiecare secundă care trecea. După cină a început partea socială a evenimentului. Oamenii circulau prin salon, formau grupuri, conversau, beau. Marina a rămas aproape de Helena, care părea hotărâtă să nu o lase singură. Dar la un moment dat, Helena a fost chemată de câțiva membri ai Consiliului de Administrație al Fundației Caritabile pentru a discuta o chestiune urgentă. "Ești bine singură pentru câteva minute?" a întrebat ea. Marina a încuvințat, deși nu era sigură. Helena s-a îndepărtat și Marina a rămas acolo, stând lângă una dintre coloanele salonului, ținând un pahar de vin pe care nu avea curajul să-l bea. Atunci s-a apropiat o femeie. Avea în jur de 50 de ani, păr roșcat, rochie verde smarald și un zâmbet care nu-i ajungea la ochi. "Deci tu ești faimoasa soție secretă," a spus ea direct. Marina nu știa cum să răspundă. Femeia a continuat. "Eu sunt Beatrice Fărcaș, prietenă veche a familiei Aldescu, și am cunoscut mai multe femei în viața lui Rareș, dar tu ești prima pe care a ascuns-o cu adevărat. Trebuie să existe un motiv pentru asta, nu crezi?" Marina a simțit sângele să-i fiarbă. Era pe punctul de a răspunde când o altă voce s-a alăturat conversației. "Poate motivul este că îi era rușine să o prezinte societății." Vocea venea de la o femeie mai tânără, poate de vârsta Marinei, rochie neagră, expresie încrezută. "Adică nu este exact genul de femeie la care te-ai aștepta lângă un Aldescu, nu-i așa?" Marina a simțit lacrimile să-i ardă ochii. Nu din cauza cruzimii cuvintelor, ci din cauza adevărului pe care îl conțineau. Era exact ceea ce Rareș gândea, de aceea fusese ținută ascunsă. Înainte ca Marina să poată răspunde, o a treia persoană s-a apropiat de grup. Era femeia blondă, însoțitoarea lui Rareș. De aproape, Marina putea vedea că era chiar mai frumoasă decât în fotografii. Dar era ceva în ochii ei, o tristețe profundă care nu se potrivea cu strălucirea superficială. S-a uitat la Marina pentru un moment lung înainte de a vorbi. "Numele meu este Iulia," a spus ea cu o voce surprinzător de blândă. "Iulia Munteanu. Și cred că tu și eu trebuie să vorbim." Celelalte două femei, realizând că conversația urma să ia o turnură care nu includea bârfe de salon, s-au îndepărtat, murmurând scuze goale. Marina și Iulia au rămas acolo, una în fața celeilalte, două fețe ale aceleiași monede. Iulia a oftat. "Nu știam că sunteți căsătoriți. Jur că nu știam. Dacă aș fi știut, nu aș fi acceptat niciodată acest loc de muncă." Marina a simțit o strângere în piept. "Deci e adevărat. Ești plătită să-l însoțești?" Iulia a încuvințat. "Sunt model și actriță, sau eram. Acum sunt mai mult o însoțitoare de evenimente. Oamenii de afaceri mă plătesc să apar alături de ei la petreceri, cine, inaugurări. Oferă o anumită imagine, știi? Dar cu Rareș era diferit." Marina a înghițit în sec. "Diferit cum?" Iulia s-a uitat în jur ca și cum s-ar asigura că nimeni nu asculta. "Pentru că mi-a cerut să pretind că suntem un cuplu adevărat, nu doar la evenimente, ci și în interviuri, în fotografii, pentru reviste, pe rețelele sociale. A spus că avea nevoie de această fațadă pentru a încheia afaceri cu investitori conservatori, că ei aveau încredere doar în bărbați, de familie stabiliți,
cu femei de un anumit profil. Am acceptat pentru că plătea bine și pentru că, sincer, era șarmant. Dar a existat mereu o distanță. Nu m-a atins niciodată cu adevărat. Nu a încercat niciodată să ducă lucrurile mai departe de profesional. Și acum înțeleg de ce. Marina a simțit un amestec de ușurare și groază. Ușurare pentru că poate, doar poate, nu fusese trădare fizică. Groază pentru că trădarea era și mai rea. Era o trădare de identitate, de recunoaștere, de valoare. Rareș alesese o fațadă în loc de o soție reală, pentru că fațada se potrivea mai bine imaginii pe care voia să o proiecteze. Marina a simțit că tremură. Iulia, observând asta, i-a atins ușor brațul. Uite, nu știu ce se întâmplă între voi, dar pot să-ți spun un lucru. Un bărbat care trebuie să-și ascundă soția pentru a satisface investitori nu merită să aibă o soție. Marina a simțit o lacrimă curgându-i pe față. Iulia avea dreptate. Și în adâncul sufletului ea știa asta dintotdeauna, doar că nu avusese curajul să admită. În acel moment a apărut Rareș. Avea acea expresie controlată, aproape plictisită, pe care o folosea când voia să pară că deține controlul situației. Marina, a spus el cu o falsă blândețe, trebuie să vorbim în particular. Marina s-a uitat la Iulia, care a încuviințat încurajator înainte de a se îndepărta. Rareș a prins-o pe Marina de braț și a tras-o într-un coridor lateral, departe de privirile curioase. Când au rămas singuri, masca i-a căzut. La ce te gândești?" a urlat el practic. Nu aveai dreptul să vii aici, să provoci acest scandal, să ne faci de rușine familia în acest fel." Marina s-a uitat la el ca și cum l-ar fi văzut pentru prima dată. Familia noastră?" a repetat ea încet. Tu mă împiedici la intrarea evenimentului tău. Mă trimiți să folosesc intrarea de serviciu. Stai tot timpul lângă o altă femeie și eu sunt cea care face de rușine familia?" Rareș și-a trecut mâna prin păr, frustrat. Nu înțelegi. Această expunere poate costa milioane în contracte. Investitorii nu vor surprize. Ei vor predictibilitate, stabilitate. Și tu, apărând așa din senin, distrugi ani de muncă atentă. Marina a simțit ceva, rupându-se definitiv în ea. Înțeleg perfect, Rareș. Înțeleg că pentru tine am fost întotdeauna o problemă de gestionat. Nu o soție, nu o parteneră. Doar un inconvenient care trebuia ținut ascuns, până când tu decideai că era sigur să mă revelezi. Și știi ce am realizat astăzi? Acest moment nu va veni niciodată. Nu mă vei recunoaște niciodată, pentru că nu am fost niciodată suficient de bună pentru tine. Rareș a deschis gura să răspundă, dar Marina nu l-a lăsat. Vreau divorțul, a spus ea cu o fermitate care i-a surprins pe amândoi, și vreau să fie rapid și curat. Nu vreau nimic de la tine. Nici banii tăi, nici scuzele tale, nici promisiunile tale goale. Vreau doar viața mea înapoi. Și i-a întors spatele, lăsându-l pe Rareș singur în acel coridor, pentru prima dată fără cuvinte, fără control, fără răspunsuri. Marina nu s-a mai întors în salon. A mers direct spre ieșire, a traversat holul luxos al Palatului Brâncovenesc și a ieșit în noaptea rece din București, fără să privească înapoi. Mâinile îi tremurau în timp ce a comandat un Uber pe aplicație și abia când a intrat în mașină și șoferul a pornit, a permis lacrimilor să-i curgă în sfârșit. A plâns în tăcere pe tot parcursul drumului până în Floreasca, în timp ce orașul trecea pe lângă fereastra aburită ca niște pete de lumină. Șoferul, cu delicatețea celui care a văzut multe povești de durere în scaunele din spate, nu a pus întrebări. Doar a dat volumul mai tare la muzica lină și a condus cu grijă suplimentară. Când a ajuns la apartament, Marina a mulțumit cu vocea sugrumată și a urcat cele 3 etaje de scări clătinându-se. Tocurile înalte, care înainte păreau un simbol al eleganței, erau acum instrumente de tortură. Izabela, colega ei de apartament și cea mai bună prietenă încă din facultate, era în sufragerie și se uita la un serial când Marina a intrat. A fost de ajuns o privire pentru ca Izabela să închidă televizorul și să alerge la ea. Ce s-a întâmplat?" a întrebat alarmată, îmbrățișând-o în timp ce Marina se prăbușea în hohote. Printre lacrimi și cuvinte întrerupte, Marina a povestit totul. Intrarea de serviciu, Helena, revelația publică, confruntarea cu Rareș, cererea de divorț. Izabela asculta cu ochii din ce în ce mai mari,
alternând între indignare și neîncredere. Nenorocitul ăla, a murmurat ea când Marina a terminat. Nenorocitul ăla blestemat. Cum a avut curaj? Isabela i-a preparat un ceai de mușețel și cele două au stat treze până în zori, așezate pe canapeaua uzată din sufragerie, Marina purtând încă rochia albastru marin, care acum părea să cântărească tone. Isabela era avocată specializată în dreptul muncii, dar avea prieteni în dreptul familiei și își alcătuia mental strategia de divorț. Nu vei cere nimic într-adevăr?" a întrebat ea. Nici pensie alimentară, nici împărțirea bunurilor?" Marina a clătinat din cap. Nu vreau nimic de la Elisa. Vreau doar să ies din asta cât mai repede posibil. Vreau să șterg aceste luni din viața mea ca și cum nu ar fi existat niciodată." Isabela a oftat. Înțeleg sentimentul, dar gândește-te bine. Ești căsătorită legal cu el. Ai drepturi. Te-a umilit public. Te-a ținut ascunsă, te-a tratat de parcă nu valorai nimic. Minimul este să primești o compensație pentru daune morale. Dar Marina era ireductibilă. Nu este vorba despre bani, Isa. Este vorba despre a-mi recupera demnitatea. Și a accepta orice de la el ar fi ca și cum aș admite că am un preț. Că umilința mea poate fi cumpărată. Isabela a îmbrățișat-o cu putere. Ești mai puternică decât îți imaginezi, Mari. Și eu voi fi aici la fiecare pas. Marina s-a agățat de acea îmbrățișare ca de ultima scândură a unui naufragiu. Cel puțin avea asta, cel puțin avea o prietenă adevărată care o vedea așa cum era, fără a avea nevoie de fațade sau măști. În primele ore ale dimineții, telefonul Marinei a început să vibreze fără încetare. Mesaje de la numere necunoscute, cereri de prietenie pe rețelele sociale, notificări de etichetări în postări. Scandalul explodase pe rețelele sociale. Erau fotografii cu ea și Helena intrând pe covorul roșu, speculații despre căsătoria secretă, teorii conspiraționiste despre motivele secretului. Unele comentarii erau de susținere, oameni spunând că fusese curajoasă să apară, dar majoritatea erau crude. Utilizatori anonimi îi puneau la îndoială intențiile, spuneau că este interesată, că a aranjat scena pentru a obține faimă sau bani. Circulau chiar și meme-uri, făcând glume pe seama situației. Marina a citit câteva comentarii înainte ca Isabela să-i smulgă telefonul din mână. Nu mai citi porcăria asta, a ordonat ea. Oamenii anonimi de pe internet vor spune mereu prostii. Nu înseamnă nimic. Dar însemna. Însemna că Marina devenise ținta unei examinări publice pe care nu o ceruse niciodată, nu o dorise niciodată. Rareș reușise să o transforme într-un spectacol chiar și după luni de zile în care încercase să o țină invizibilă. Era o ironie crudă. Marina a închis telefonul și a făcut un duș, lung și fierbinte, încercând să spele de pe ea din acea noapte toată rușinea, toată durerea, toată senzația de a fi fost folosită și aruncată. Când a ieșit, învelită într-un prosop vechi și confortabil, s-a simțit puțin mai umană, dar încă goală, ca și cum ar fi lăsat bucăți din ea împrăștiate pe drum și nu știa cum să le adune înapoi. Isabela trebuia să meargă la serviciu, dar s-a oferit să lipsească. Marina a refuzat. Trebuie să fiu singură pentru o vreme, a spus ea. Trebuie să procesez toate astea fără nimeni prin preajmă. Isabela a ezitat, dar a acceptat în cele din urmă, Marina promițând că o va suna dacă avea nevoie de ceva. Când a rămas singură în apartament, Marina și-a pus haine confortabile, a făcut cafea și s-a așezat la masa din bucătărie, privind la laptopul închis. Avea proiecte de arhitectură în așteptare, termene limită de respectat, clienți așteptând un răspuns. Dar nu se putea concentra la nimic din toate astea. Mintea ei se întorcea mereu la aceeași scenă. Rareș, ordonându-i să folosească intrarea de serviciu. Acea ordine condensase luni de umilințe într-o singură frază. Și cel mai rău este că Marina și-a dat seama că acceptase atâtea alte intrări de serviciu de-a lungul relației. De fiecare dată când ascundea inelul de logodnă în geantă, de fiecare dată când se prefăcea că nu-l cunoștea când îl vedea de departe într-un loc public, de fiecare dată când accepta scuzele lui pentru anulări de ultim moment. Intră pe ușa din spate a propriei vieți și numise asta iubire.
Telefonul fix al apartamentului a sunat, scoțând-o pe Marina din gândurile ei. Era un număr pe care nu-l recunoștea. Alo? A răspuns ea cu precauție. O voce feminină, educată, dar fermă, a răspuns de la celălalt capăt. Bună dimineața! Vorbesc cu Marina Silva? Da, eu sunt. Numele meu este Denis. Sunt asistenta personală a doamnei Helena Aldescu. Doamna a rugat să vă contactez pentru a afla dacă sunteți bine și dacă aveți nevoie de ceva. Marina a fost surprinsă. Helena se gândise la ea chiar și după haosul din seara precedentă. Sunt bine, mulțumesc, a mințit ea. Vă rog să-i mulțumiți doamnei Helena pentru tot ce a făcut ieri. Nu trebuia să se implice. Denis a chicotit încet. Doamna Helena a spus că veți spune exact asta. De aceea mi-a cerut să insist. Ar dori să vorbească cu dumneavoastră personal, dacă este posibil. Azi după amiază la ea acasă în primăverii. Nu este nimic formal, doar o cafea. Marina a ezitat. Nu știa dacă era pregătită să retrăiască toate astea, să vorbească despre Rareș, să intre și mai adânc în acea lume pe care petrecuse noaptea, hotărând să o lase în urmă. Dar ceva din vocea lui Denis, sau poate amintirea fermității blânde cu care Helena îi ținuse brațul în seara precedentă, a făcut-o să accepte. Este bine. La ce oră? La ora 15, dacă vă convine. Voi trimite adresa prin mesaj. Marina a mulțumit și a închis, simțind un amestec de nervozitate și curiozitate. Despre ce ar putea dori să vorbească Helena Aldescu, matriarha uneia dintre cele mai bogate familii din București, cu ea acum că totul se prăbușise. Marina a petrecut restul dimineții încercând să se distreze. Și-a reorganizat camera, a spălat vase, a pliat haine. Orice, numai să nu se gândească, dar acele ceasului păreau să alerge mai repede decât ar fi trebuit și când s-a făcut ora 2 după amiaza, Marina și-a dat seama că trebuia să se pregătească, alegând o ținută simplă, o pereche de blugi închiși la culoare, o bluză albă de in, balerini comozi, și-a prins părul într-o coadă de cal și și-a aplicat doar un ruj discret, fără măști, fără să încerce să fie altcineva. Dacă Elena voia să o vadă, o va vedea pe adevărata Marina. Adresa pe care i-o trimisese Denisa era o casă elegantă cu etaj pe o stradă plină de copaci din Dorobanți, unul dintre cele mai tradiționale cartiere din București. Marina a luat metroul, ceva ce nu mai făcuse de luni de zile, pentru că Rareș îi trimitea mereu șoferi să o ia și a simțit o libertate ciudată să fie acolo, anonimă în mijlocul mulțimii, doar o altă persoană care se întorcea acasă sau mergea la muncă. Când a coborât la stația Dorobanți și a mers până la adresa indicată, a simțit că nervozitatea îi crește. Casa era impunătoare, dar primitoare, cu o fațadă de cărămidă aparentă și ferestre mari împodobite cu jardiniere. Marina a sunat la ușă și Denisa a răspuns aproape imediat. O femeie de vârstă mijlocie, cu părul scurt și un zâmbet blând. Intră, Marina. Doamna Elena te așteaptă în grădina de iarnă. Marina a fost ghidată prin coridoare decorate cu bun gust, nimic ostentativ, dar totul de o calitate impecabilă, până au ajuns într-un spațiu vitrat în spatele casei, plin de plante, lumină naturală și un set de fotolii confortabile în jurul unei mese joase. Elena stătea acolo, purtând o ținută casual, dar elegantă, citind o carte. Când a văzut-o pe Marina, a închis cartea și s-a ridicat cu un zâmbet sincer. Marina, ce bine că ai venit. Te rog, așează-te. Voi cere să ne aducă cafea și ceva de mâncare. S-au așezat una în fața celeilalte și pentru câteva secunde au rămas în tăcere, ca și cum ambele o măsurau pe cealaltă, încercând să înțeleagă încotro se îndrepta acea conversație. Elena a fost cea care a rupt tăcerea. Înainte de orice, vreau să știi că nu știam totul. Știam că Rareș ascundea ceva, că era diferit, mai distant. Dar nu știam că sunteți căsătoriți până acum câteva săptămâni. O angajată a holdingului a comentat că a văzut documente de căsătorie în biroul lui. Am investigat discret și am descoperit adevărul. Marina a simțit că îi se strânge pieptul. Și de ce nu i-ați spus nimic? Elena a oftat. Pentru că voiam să văd cât de departe va merge. Voiam să cred că fiul meu, în ciuda tuturor defectelor sale, va face ceea ce trebuie în cele din urmă.
Dar ieri, când te-am văzut fiind oprită la acea intrare, umilită în acel fel, am știut că a depășit toate limitele. Nu am putut rămâne tăcută. O angajată a adus o tavă cu cafea proaspătă, pâinici cu brânză, prăjituri și fructe. După ce a plecat, Elena a servit cu grijă cele două cești. Marina, nu te-am adus aici pentru a-mi apăra fiul. Am venit să-mi cer scuze pentru el și să-ți ofer sprijinul meu dacă îl accepți. Marina a ținut ceașca fierbinte între mâini, simțind aburul ridicându-se. Nu înțeleg. De ce ați face asta? El este fiul dumneavoastră. Elena s-a uitat pe fereastră la grădina de afară înainte de a răspunde. Pentru că a fi mamă nu înseamnă să-ți protejezi fiul de toate consecințele greșelilor sale. Înseamnă să-l înveți să fie un om de treabă și am eșuat în asta. Rareș a fost crescut cu prea multe privilegii și prea puțină responsabilitate. Am fost atât de ocupată reconstruind afacerile noastre după moartea soțului meu, încât am externalizat o mare parte din educația lui către bone, școli scumpe, profesori particulari. A crescut crezând că lumea se învârtea în jurul lui, că oamenii erau piese de șah pe care le putea muta după cum îi convenea. Și am realizat asta prea târziu. Acum este un adult și trebuie să învețe, chiar dacă este în cel mai dureros mod, că acțiunile au consecințe. Marina a simțit că îi se umezeau ochii. Eu chiar l-am iubit, știți? Sau am iubit persoana care credeam că este. Am crezut că mă proteja ținându-mă ascunsă, că era doar o chestiune de timp până când totul se va rezolva. Am fost atât de naivă. Elena a întins mâna și a atins-o ușor pe Marina. Nu ai fost naivă. Ai fost îndrăgostită și pasiunea uneori ne orbește la adevăruri pe care ar trebui să le vedem. Crede-mă, știu asta foarte bine. Soțul meu răposat m-a ținut și pe mine în umbră, o vreme când am început să ne întâlnim. El provenea dintr-o familie și mai tradițională decât a mea și se temea de reacția lor. Mi-a luat timp să realizez că dragostea adevărată nu ascunde. Dragostea adevărată prezintă, celebrează, își asumă. Marina a absorbit acele cuvinte ca cineva care absoarbe apă după zile în deșert. Era prima dată în luni de zile când cineva îi valida durerea fără să o judece, fără să spună că ar fi trebuit să-și dea seama mai devreme sau că ar fi trebuit să accepte scuze. Elena a mai servit cafea pentru amândouă și a continuat. Am aflat că ai cerut divorțul. Rareș m-a sunat în această dimineață, disperat, vrând să intervin, să te conving să te răzgândești. A spus că a fost o neînțelegere, că ai reacționat impulsiv. Marina a simțit că îi crește furia. Exact asta ar face el, să transforme umilința pe care mi-a provocat-o într-o neînțelegere a mea. Elena a încuviințat. I-am spus că singurul lucru pe care îl voi face este să mă asigur că divorțul va fi cât mai rapid și corect posibil și că trebuie să-ți respecte decizia. Nu i-a plăcut, evident, dar va trebui să accepte. Marina s-a uitat la Elena cu recunoștință. Mulțumesc, dar nu am venit aici doar pentru a vorbi despre divorț. Elena a pus ceașca pe masă și s-a aplecat ușor în față. Marina, am văzut proiectele tale de arhitectură. Rareș poate că a fost un idiot în multe privințe, dar nu minte în privința talentului. Și tu ești talentată, foarte talentată. Marina a simțit că îi se înroșește fața. Mulțumesc, dar nu știu dacă vreau să continui în acest domeniu. Totul îmi amintește de el, de lumea aceea de afaceri, de oamenii aceia. Elena a clătinat din cap. Atunci vei lăsa ca el să-ți fure nu doar prezentul, ci și viitorul. Vei lăsa ca el să-ți ia ceea ce ai construit cu propriile tale eforturi. Marina a rămas în tăcere, procesând acele cuvinte. Elena a continuat. Conduc o fundație care lucrează cu revitalizarea urbană durabilă în comunitățile defavorizate. Avem un proiect mare care începe în câteva luni în zona de est a Bucureștiului. Avem nevoie de un arhitect șef, cineva cu viziune, sensibilitate socială, capacitate tehnică. Și aș vrea să-ți ofer această poziție. Marina a deschis ochii mari. Vorbiți serios? Elena a zâmbit. Complet. Nu este caritate, Marina. Este recunoaștere a competenței și este de asemenea o modalitate de a-ți arăta că poți străluci pe cont propriu, fără să fii în umbra nimănui. Marina a simțit că inima îi accelerează.
Era exact genul de proiect pe care visase mereu să-l facă. Muncă socială, impact real asupra vieții oamenilor, nu doar clădiri comerciale sau apartamente de lux, dar era ceva ce o deranja. Și Rareș, cum va reacționa? Elena a ridicat din umeri. El nu are niciun cuvânt de spus în această privință. Fundația este independentă de holding. Am autonomie totală și chiar dacă ar încerca să intervină, nu ar reuși. Marina și-a mușcat buza, gândindu-se. Era o oportunitate incredibilă, dar însemna de asemenea să rămână conectată într-un fel la familia Almeida. Ca și cum ar fi simțit ezitarea, Elena a spus: Marina, înțeleg dacă nu vrei să accepti, dacă preferi să începi complet de la zero, departe de orice legătură cu familia noastră, și voi respecta asta. Dar aș vrea să te gândești măcar, nu răspunde acum. Ia-ți câteva zile, reflectează, vorbește cu oameni în care ai încredere și apoi dă-mi un răspuns. Marina a încuviințat încet: este în regulă, mă voi gândi, dar mulțumesc pentru tot, pentru aseară, pentru astăzi, pentru că m-ați ascultat. Elena s-a ridicat și Marina a însoțit-o. Cele două s-au îmbrățișat, o îmbrățișare care nu era de soacră și noră, ci de două femei care înțeleseseră, fiecare în felul ei, greutatea de a trăi în lumi care încercau să le diminueze. Când Marina a ieșit din casa Elenei și a început să meargă pe străzile din Dorobanți spre metrou, a simțit ceva diferit. Nu era fericire, încă nu. Durerea era prea recentă pentru asta, dar era ceva asemănător cu speranța, senzația că poate, doar poate, acel coșmar s-ar putea transforma într-un nou început, că ușa de serviciu prin care fusese forțată să intre ar putea, în cele din urmă, să o ducă la o ieșire mult mai bună decât cea pe care și-o imaginase. În metrou, Marina a deschis telefonul pentru prima dată de dimineață. Avea 10 de mesaje necitite. Majoritatea erau de la numere necunoscute sau cunoștințe superficiale care voiau bârfe. Dar unul i-a atras atenția. Era de la Iulia, modelul cu care vorbise la eveniment. Mesajul era scurt, dar semnificativ. Dacă ai nevoie să vorbești cu cineva care înțelege cum e să trăiești în umbra unui bărbat puternic, sunt aici. Nu e ușor să găsești lumina din nou, dar este posibil. Crede-mă. Marina a simțit un nod în gât. A răspuns cu un simplu mulțumesc. Dar acele cuvinte i-au rămas în minte pe tot parcursul drumului înapoi spre casă. Să găsească lumina din nou. Era exact ceea ce trebuia să facă, chiar dacă încă nu știa de unde să înceapă. Zilele care au urmat au fost un amestec ciudat de ușurare și haos. Marina se trezea în fiecare dimineață, așteptând să simtă acea greutate în piept, acea anxietate constantă care îi devenise companion în ultimele luni. Dar, încetul cu încetul, a realizat că greutatea scădea. Nu dispăruse complet, încă o durea să se gândească la tot ce trăise, dar acum durerea era însoțită de ceva nou. Furia. O furie curată și necesară care o împingea înainte în loc să o paralizeze. Izabela a observat schimbarea. Ești diferită, a comentat ea într-o sâmbătă dimineață, în timp ce luau cafeaua pe mica veranda a apartamentului. Nu știu să explic exact, dar parcă ești mai prezentă. Marina s-a gândit la asta în timp ce amesteca zahărul în cafea. Cred că am petrecut atât de mult timp încercând să mă integrez în viața lui, încât am uitat să o trăiesc pe a mea. Acum nu am de ales decât să-mi amintesc cine eram înainte de toate astea. Și știi ce e mai ciudat? Încep să-mi placă de această Marina pe care o redescoper. Izabela a zâmbit și a întins mâna peste masă, strângând-o pe a Marinei. Această Marina a fost mereu aici, avea doar nevoie de permisiunea să existe din nou. Procesul de divorț a început luni. Izabela îi recomandase o avocată specializată în dreptul familiei, doamna Patricia Munteanu, o femeie de vreo 50 de ani, cu reputația de a fi implacabilă, dar dreaptă. Marina a mers la biroul ei din centrul Bucureștiului, o clădire comercială modestă, dar bine situată, foarte diferită de birourile de avocatură pompoase pe care le cunoscuse prin Rareș. Patricia a primit-o cu o strângere de mână fermă și o privire directă care nu lăsa loc de ocolișuri. Deci, Marina, povestește-mi istoria ta și te rog, nu cruța detaliile. Trebuie să știu totul pentru a te apăra în mod adecvat.
Marina a povestit totul de la început. Relația secretă, căsătoria secretă la starea civilă, promisiunile neîndeplinite, descoperirea fotografiilor, umilirea de la eveniment, totul. Patricia asculta luând ocazional notițe, fața ei nefiind revelatoare de nicio emoție, până când Marina a terminat. Când s-a așternut tăcerea în cameră, Patricia a pus stiloul pe masă și a oftat. Acest caz este mai comun decât îți imaginezi, din păcate. Bărbați puternici care își țin soțiile sau iubitele ascunse pentru că nu se încadrează în imaginea pe care vor să o proiecteze. Vestea bună este că ai un caz solid. Vestea proastă este că el probabil va încerca să îngreuneze lucrurile. Marina a înghițit în sec. Să îngreuneze cum? Patricia s-a rezemat în scaun. El poate susține că mariajul a fost o greșeală, că tu l-ai presat, că ești în căutare de bani. Poate încerca să tragă de timp procesul, să angajeze cei mai buni avocați pentru a găsi lacune. Bărbaților ca Rareș Almeida nu le place să piardă, iar divorțul pentru ei este o formă de pierdere a controlului. Dar ai spus că nu vrei pensie alimentară și nici împărțirea bunurilor. Marina a încuvințat cu fermitate. Nu vreau nimic de la el. Vreau doar libertatea mea înapoi cât mai repede posibil. Patricia a studiat-o mult timp. Ești sigură de asta? Legal, ai dreptul la compensații. El ți-a provocat daune morale dovedite, te-a ținut în secret, te-a umilit public. Am putea obține cu ușurință o sumă semnificativă. Dar Marina era iriducibilă. Sunt sigură. Dacă accept bani de la el, va părea că asta căutam de la început. Și nu era. L-am iubit cu adevărat. Sau am iubit persoana care credeam că este. Și acum vreau doar să merg mai departe, fără nimic care să-mi amintească de el. Patricia a încuvințat încet o expresie de respect traversându-i fața. Este în regulă. Vom face așa. Cum vrei tu. Voi pregăti documentele și le voi trimite avocatului său. Dacă este inteligent, va accepta termenii fără complicații. Dacă nu, ei bine, atunci va trebui să luptăm. Marina a ieșit din acel birou, simțindu-se ciudat de împuternicită. Pentru prima dată în mult timp, luase o decizie completă a ei, fără să-și facă griji ce va crede Rareș sau cum va reacționa el. Reacția lui Rareș a venit mai repede decât se aștepta Marina. 2 zile după întâlnirea cu Patricia, el a apărut la apartamentul ei. Marina lucra la câteva proiecte freelance pe care le obținuse prin contacte la facultate, încercând să-și reconstruiască portofoliul și independența financiară, când a sunat soneria. Izabela plecase la o audiență și Marina era singură. Când a privit prin vizor și l-a văzut pe Rareș acolo, primul ei instinct a fost să nu deschidă, dar știa că în cele din urmă va trebui să-l înfrunte. A respirat adânc și a deschis ușa, lăsând clar prin limbajul corpului că nu era binevenit să intre. Rareș părea diferit. Ochii îi erau adânciți ca și cum nu dormise bine și avea o tensiune în umeri pe care o vedea rar. Marina, trebuie să vorbim, a spus. El fără saluturile obișnuite. Marina și-a încrucișat brațele. Nu avem nimic de vorbit, Rareș, avocata mea se va ocupa de tot. El și-a trecut mâna prin păr, frustrat. Te rog, doar dăm 5 minute, atât. Împotriva judecății ei mai bune, Marina a făcut loc să intre, dar a rămas lângă ușă, lăsând clar că va fi scurt. Rareș a privit în jurul apartamentului mic, ca și cum l-ar fi văzut pentru prima dată, deși mai fusese acolo de mai multe ori. Părea deplasat în acel spațiu simplu, cu mobilierul său la mâna a doua și decorul modest. Uite, știu că am făcut greșeli, a început el. Dar nu trebuie să fie așa. Nu trebuie să se termine în felul ăsta. Marina a simțit furia crescând ca lavă fierbinte. Greșeli, a repetat ea cu o calmă periculoasă. Tu numești greșeli faptul că m-ai făcut să folosesc intrarea de serviciu la propriul tău eveniment? Că m-ai ținut ascunsă ca și cum aș fi o rușine? Că ai plătit o altă femeie să se prefacă a fi iubita ta în timp ce eu așteptam acasă ca o idiotă crezând că într-o zi mă vei asuma? Astea nu sunt greșeli, Rareș, astea sunt alegeri. Alegeri conștiente pe care le-ai făcut în mod repetat. El s-a apropiat, dar Marina a ridicat mâna cerându-i să se oprească unde era. Încercam să te protejez, a spus el cu o voce care încerca să pară sinceră. Lumea aia e crudă, Marina.
Oamenii de acolo sunt superficiali, judecă totul după aparențe. Nu voiam să te expun la asta. Marina a râs fără umor. Să mă protejezi expunându-mă, ținându-mă ascunsă, negându-mi existența. Ce fel de protecție bizară e asta? Și știi ce e mai rău? Nici măcar nu poți admite adevărul. Adevărul este că ți era rușine de mine, rușine că nu eram suficient de sofisticată, suficient de bogată, din cercul social potrivit. Mă iubeai atâta timp cât rămâneam invizibilă. Rareș s-a înroșit, furia începând să înlocuiască încercarea de consiliere. Tu nu înțelegi presiunea pe care o am, angajamentele, așteptările. Viața mea nu e simplă ca a ta, nu pot pur și simplu să fac ce vreau când vreau. Marina a simțit ceva rupându-se definitiv în ea. Ultimele rezistențe, ultimele speranțe că poate ar fi fost ceva de salvat în acea situație. Ai dreptate, a spus ea cu o calmă care i-a surprins pe amândoi. Viața mea este simplă și știi de ce? Pentru că nu-mi petrec toată ziua prefăcându-mă că sunt cineva care nu sunt. Nu trebuie să angajez oameni pentru a crea o fațadă a existenței mele. Nu trebuie să ascund oamenii pe care îi iubesc pentru că nu se încadrează într-o imagine fabricată. Viața mea este simplă pentru că este reală și prefer această simplitate complexității tale goale oricând. Rareș a deschis gura să răspundă, dar Marina nu l-a lăsat. Acum ieși din casa mea, semnează actele de divorț când ajung și să nu mai apari niciodată aici. Pentru prima dată, Rareș păru să realizeze că pierduse cu adevărat. Nu mai exista nicio negociere posibilă, niciun șarm care să funcționeze, nicio promisiune în care ea să creadă. El arsese toate punțile și acum era singur de cealaltă parte a abisului pe care el însuși îl crease. A plecat fără să mai spună nimic, iar când ușa s-a închis în urma lui, Marina a simțit o eliberare fizică, ca și cum ar fi cărat o greutate enormă timp de luni de zile și, în sfârșit, i se permisese să o lase jos. În acea seară, Marina a luat telefonul și a sunat-o pe Elena. Când matriarha a răspuns, Marina a spus fără ocolișuri: vreau să accept propunerea dumneavoastră. Vreau să conduc proiectul de revitalizare. A fost o tăcere de partea cealaltă, urmată de un oftat de ușurare. Sunt foarte fericită să aud asta, Marina. Foarte fericită. Când poți începe? Marina a privit în jurul apartamentului la viața pe care o construise înainte de Rareș și pe care acum o reconstruia. Mâine, a răspuns ea. Pot începe mâine. Elena a râs încet. Ce zici de lunea viitoare atunci? Îți dau câteva zile să te organizezi. Marina a fost de acord și, când au închis, a simțit o emoție pe care nu o simțise de mult timp. Entuziasm. Așteptarea bună de a începe ceva nou, de a avea un scop, de a construi ceva care conta cu adevărat. În timpul weekendului, Marina s-a pregătit. Și-a revizuit portofoliul, și-a actualizat CV-ul, a căutat proiecte de revitalizare urbană de succes în România și în lume. Isabela a ajutat-o, sugerând articole, punând întrebări care o obligau pe Marina să gândească critic despre abordările sale. Strălucești din nou, a comentat Isabela duminică seara în timp ce revizuiau prezentări. Literalmente, ai o lumină în ochi pe care nu am mai văzut-o de luni de zile. Marina a zâmbit. Cred că asta se întâmplă când încetezi să trăiești viața altcuiva și începi să o trăiești pe a ta. Luni a sosit cu un cer albastru, rar pentru București. Marina s-a trezit de vreme, a ales o ținută profesională, dar confortabilă, pantaloni negri de croitorie și o cămașă albă, cu un blazer bej. Și-a luat 2 autobuze până la sediul Fundației Albu pentru dezvoltare socială, situată într-o clădire renovată din cartierul Dacia. Biroul era complet diferit de holdingul lui Rareș, fără marmura rece și sticla impersonală. Acolo erau lemn recuperat, plante în toate colțurile, lumină naturală, ce pătrundea prin ferestre mari, mese comune unde oamenii lucrau cu laptopuri și caiete împrăștiate. Exista o energie colaborativă în aer pe care Marina a simțit-o de îndată ce a intrat. Helena o aștepta personal la recepție, lucru la care Marina nu se aștepta. Hai, o să te prezint echipei și o să-ți arăt spațiul de lucru. Au petrecut toată dimineața în ședințe. Marina a cunoscut arhitecți, ingineri, asistenți sociali, specialiști în sustenabilitate.
Toți păreau cu adevărat pasionați de ceea ce făceau, iar discuțiile erau despre impact real, despre cum să îmbunătățească viața oamenilor, nu despre profituri sau imagine corporativă. Helena a prezentat-o pe Marina ca fiind noua arhitectă, șefa a proiectului Cartierul Noua Speranță, o inițiativă ambițioasă de revitalizare a unei comunități de 3.000 de familii din zona de est a orașului, aducând infrastructura adecvată, spații publice, centre comunitare și locuințe decente. Marina a simțit inima accelerându-i. Era exact genul de proiect pe care visase să-l facă încă din facultate. În timpul ședinței de prezentare, unul dintre membrii echipei, un inginer civil pe nume Daniel, care părea să aibă în jur de 35 de ani, a pus o întrebare directă. Scuză-mă că sunt direct, Marina, dar trebuie să știm, ești aici datorită competenței sau a conexiunilor familiale? S-a așternut o tăcere stânjenitoare în sală. Helena urma să intervină, dar Marina a ridicat ușor mâna. Este o întrebare justă, a răspuns ea, privindu-l direct pe Daniel. Și o să fiu sinceră. Da, sunt aici pentru că doamna Helena mi-a oferit postul, dar mi l-a oferit după ce mi-a văzut munca, portofoliul, ideile mele. Iar în ceea ce privește conexiunile familiale, ei bine, sunt în proces de divorț de fiul ei. Așa că dacă cineva de aici crede că am vreun fel de protecție specială sau tratament preferențial, poate să-și scoată asta din cap. Sunt aici pentru că vreau să muncesc, pentru că cred în acest proiect și pentru că voi demonstra că merit să fiu în această sală prin efortul meu. Dacă, în orice moment, veți considera că nu sunt la înălțimea așteptărilor, îmi puteți spune direct și voi pleca fără resentimente. Tăcerea a continuat câteva secunde, până când Daniel a încuviințat încet, un mic zâmbet apărându-i pe față. Corect. Bine ai venit în echipă. Ceilalți de la masă s-au relaxat și au început să aplaude. Marina a simțit că trecuse un fel de test neoficial și, pentru prima dată după mult timp, a simțit că își câștigase locul prin propriul merit. Săptămânile următoare au fost intense. Marina s-a aruncat cu capul înainte în proiect. Își petrecea zilele la biroul fundației, având întâlniri cu comunitatea din cartierul Noua Speranță, plimbându-se pe străzile cartierului pentru a înțelege nevoile lor reale, vorbind cu locuitorii, cu liderii comunitari, cu copiii care se jucau pe străduțele înguste. Nu voia să creeze un proiect impus de sus în jos. Voia să construiască ceva care să reflecte cu adevărat dorințele și nevoile acelor oameni. Seara se întorcea acasă epuizată, dar satisfăcută, cu caiete, pline de notițe, schițe, idei. Isabela se plângea cu umor că abia o mai vedea pe Marina, dar înțelegea. Era fericită să-și vadă prietena înflorind, găsind un scop, reconstruindu-și identitatea. Procesul de divorț avansa în paralel. Rar își semnase actele fără a contesta termenii, probabil sfătuit de avocații săi că orice rezistență nu ar face decât să prelungească expunerea publică a scandalului. Patricia a informat-o pe Marina că, în câteva săptămâni, totul va fi finalizat. Marina simțea un amestec de ușurare și melancolie. Ușurare pentru sfârșitul acelui capitol dureros. Melancolie nu pentru sfârșitul căsătoriei în sine, ci pentru sfârșitul iluziei, pentru moartea visului pe care îl construise. Făcea terapie acum de 2 ori pe săptămână, cu o psihologă indicată de Isabela, și în sesiuni deslușea treptat tiparele care o determinaseră să accepte atât de puțin de la cineva. Nesiguranța care venea încă din copilărie, când era mereu cea mai silitoare fată, dar niciodată cea mai populară. Frica de a nu fi suficientă, care o făcea să accepte firimituri, crezând că era maximul pe care îl merita. Într-o joi ploioasă de august s-a întâmplat ceva neașteptat. Marina era la biroul fundației, revizuind planuri, când Daniel a apărut cu 2 cafele. M-am gândit că ai putea avea nevoie de cafeină, a spus el întinzându-i una dintre căni. Marina a acceptat recunoscătoare, iar el a tras un scaun și s-a așezat lângă ea. Pot să văd ce faci? Marina i-a arătat desenele, explicând cum se gândea să creeze coridoare verzi care să conecteze diferite părți ale comunității, aducând nu doar frumusețe, ci și funcționalitate climatică. Daniel asculta cu atenție autentică, punând întrebări inteligente, oferind sugestii de inginerie care îi completau ideile arhitecturale. Când au terminat,
El a privit-o o clipă înainte de a vorbi. Ești foarte bună la asta, știi? La început eram sceptic, nu o să mint, dar ai un talent real. Marina a simțit că îi se înroșește fața. Mulțumesc. Asta înseamnă mult venind de la tine. El a zâmbit. Toată lumea de aici este impresionată. Și uite, dacă ai nevoie de ajutor cu ceva, sunt aici, nu doar profesional, ci și personal. Știu că treci printr-o perioadă dificilă. Dacă vrei să vorbești vreodată despre orice, poți conta pe mine. Marina a simțit ceva ciudat în piept. Nu era atracție, încă nu, era prea devreme pentru asta, dar era recunoaștere. Un bărbat uitându-se la ea nu ca la un trofeu sau un proiect, ci ca la o colegă, ca la o persoană, ca la o egală. Mulțumesc, Daniel, pe bune. Poate am putea bea o cafea adevărată într-o zi, la o cafenea, nu aici la birou. El a zâmbit mai larg. Mi-ar plăcea. Și a ieșit din cameră lăsând-o pe Marina singură cu gândurile ei și un mic zâmbet pe buze. Poate, doar poate, lumina despre care vorbise Iulia începea să apară la capătul tunelului. Lunile următoare au adus schimbări pe care Marina nu și le-ar fi imaginat niciodată posibile în acea noapte devastatoare când fusese blocată la intrarea evenimentului. Divorțul a fost finalizat într-o dimineață de octombrie, într-o audiență rapidă și nedureroasă, unde Rareș abia a privit-o. Patricia făcuse o treabă impecabilă și, când judecătorul a bătut ciocanul declarând sfârșitul oficial al acelei căsătorii, Marina a simțit ceva ce nu se aștepta. Nu era durere, nu era furie, era pace, o pace profundă a cuiva care închisese în sfârșit o ușă ce ar fi trebuit să fie încuiată de mult timp. Rareș a ieșit din tribunal fără să spună un cuvânt, înconjurat de avocații săi scumpi, iar Marina a rămas acolo câteva minute, doar respirând. Liberă. Era cu adevărat liberă acum. Patricia a atins-o ușor pe umăr. Cum te simți? Marina a zâmbit, un zâmbet autentic care i-a luminat întreaga față. Sunt bine. Pentru prima dată după mult timp, sunt cu adevărat bine. Au ieșit să ia prânzul împreună, o mică, dar semnificativă celebrare, iar Patricia a comentat că, în toți anii ei de avocatură, rare ori văzuse pe cineva ieșind dintr-un divorț atât de întărit ca Marina. Ai transformat veninul în leac, a spus ea, ridicând paharul de suc. Nu oricine reușește să facă asta. Proiectul Cartierul Noua Speranță avansa într-un mod surprinzător. Marina se dedicase trup și suflet acelei munci, iar rezultatele începeau să apară. Planurile pe care le-a dezvoltat, mereu în consultare strânsă cu comunitatea, respectau istoria cartierului, aducând în același timp îmbunătățiri fundamentale. A creat piețe verzi, împădurite, pe terenuri abandonate anterior, a proiectat un centru comunitar cu bibliotecă, săli de clasă și spații pentru ateliere. A redesenat căile principale pentru a include piste de biciclete și trotuare accesibile și a dezvoltat un sistem de colectare a apei pluviale, care urma să fie implementat în toate noile construcții. Fiecare detaliu a fost gândit cu grijă, cu dragoste, cu dorința sinceră de a îmbunătăți vieți. Și oamenii din cartierul Noua Speranță percepeau asta. Marina devenise o prezență constantă în cartier, cunoscută de toți, salutată pe străzi, invitată la prânz în casele locuitorilor. Nu era arhitecta distantă care impunea proiecte. Era cineva care asculta, căruia îi păsa, care vedea acei oameni ca ființe umane cu istorii și visuri, nu doar ca numere în rapoarte. Doamna Elena, o doamnă de 70 de ani care locuia în cartierul Noua Speranță, de când se născuse, a luat-o într-o zi pe Marina de mâini și i-a spus cu lacrimi în ochi: "Fiica mea, ne-ai redat demnitatea. Ne-ai făcut să ne simțim văzuți." Marina nu primise niciodată un compliment care să o atingă atât de profund. Munca Marinei a început să câștige recunoaștere dincolo de fundație. O revistă specializată în arhitectură durabilă a publicat un articol amplu despre proiectul Cartierul Noua Speranță, cu fotografii ale machetelor, interviuri cu Marina și cu locuitorii. Articolul sublinia abordarea umanizată pe care o aducea în arhitectura socială, ceva ce devenea din ce în ce mai rar într-o piață obsedată de zgârie nori de lux și ansambluri rezidențiale închise. Invitațiile au început să curgă.
universități care voiau să țină prelegeri, firme de arhitectură care ofereau parteneriate, organizații non-guvernamentale care cereau consultanță pentru proiecte similare în alte orașe. Marina accepta unele și refuza altele, ghidată mereu de același criteriu. Asta va ajuta oamenii reali sau este doar pentru a-mi umfla ego-ul și CV-ul? Helena observa totul cu o mândrie maternă, care depășea cu mult orice legătură legală pe care o avuseseră. Ea și Marina dezvoltaseră o prietenie adevărată, luau prânzul împreună săptămânal, vorbeau despre muncă, dar și despre viață, despre dureri, despre depășire. Helena devenise un mentor nu doar profesional, ci și personal, iar Marina prețuia acea relație mai mult decât puteau exprima cuvintele. "Știi că te văd ca pe fiica pe... care nu am avut-o niciodată," a spus Helena într-o zi în timpul unuia dintre aceste prânzuri. "Și vreau să știi că nu are nimic de a face cu Rareș sau cu trecutul. Este despre cine ești, despre femeia incredibilă în care te-ai transformat." Marina a simțit că îi lăcrimează ochii. "Mulțumesc că mi-ai dat o șansă când aveam cel mai mult nevoie, că m-ai văzut când eu însămi încetasem să mă mai văd." Helena i-a strâns mâna. "Tu ai fost mereu acolo, draga mea. Aveai doar nevoie de cineva care să aprindă lumina." Într-o după-amiază de decembrie, când Bucureștiul începea deja să se pregătească pentru sărbătorile de sfârșit de an, a sosit vestea care avea să schimbe totul din nou. Marina era la biroul fundației când a primit un telefon de la un număr necunoscut. "Alo?" O voce masculină, formală, dar prietenoasă, a răspuns. "Marina Silva?" "Da, eu sunt." "Numele meu este Robert Tătaru. Sunt de la Institutul Român de Arhitectură Durabilă. Organizăm Premiul Național pentru Inovație în Arhitectură Socială și am dorit să vă informăm că proiectul dumneavoastră, cartierul Noua Speranță, a fost selectat ca finalist la categoria principală." Marina aproape că a scăpat telefonul. "Finalist?" "Exact. Dintre peste 200 de proiecte înscrise din toată țara, al dumneavoastră este printre cele 5 finaliste. Ceremonia de premiere va avea loc în februarie, la Cluj-Napoca, și am dorit foarte mult să fiți prezentă." Marina abia reușea să proceseze. Când a închis, a rămas așezată în liniște câteva minute, până când Daniel a trecut prin cameră și i-a observat expresia uimită. "Totul e bine?" Marina l-a privit cu lacrimi curgându-i pe față, dar cu un zâmbet enorm pe buze. "Proiectul meu este finalist la Premiul Național." Daniel a scăpat hârtiile pe care le ținea și a strâns-o într-o îmbrățișare puternică, învârtind-o în... Știam că o să se întâmple asta." Vestea s-a răspândit prin birou și în curând toată echipa sărbătorea, îmbrățișând-o pe Marina, vorbind în același timp despre cât de meritat era, cât de mult muncise, cât de excepțional era proiectul. Helena a aflat vestea și a sunat-o imediat pe Marina. "Sunt atât de mândră de tine că nici nu știu cum să exprim," a spus ea, cu vocea sugrumată. "Meriți asta și mult mai mult. O să sărbătorim cum trebuie. Cină la restaurantul pe care îl alegi, fără limite." Marina a râs încă pe jumătate neîncrezătoare în toate. "Poate fi o pizzerie în centrul vechi." Helena a izbucnit în râs. "Poate fi oriunde vrei tu, draga mea. Important este să-ți sărbătorim victoria." În acea seară, Marina, Isabela, Helena și Daniel s-au reunit într-o pizzerie simplă, pe care Marina o adora, cu mese rustice din lemn și o pizza napolitană perfectă. Au vorbit, au râs, au ciocnit cu vin ieftin în pahare simple, iar Marina a privit în jurul mesei, simțind o recunoștință copleșitoare. Acei oameni îi fuseseră alături când avusese cel mai mult nevoie. Crezuseră în ea când ea însăși se îndoia. O ajutaseră să reconstruiască bucățile sparte ale stimei de sine și să le transforme în ceva nou și puternic. Daniel, care devenise din ce în ce mai apropiat în ultimele săptămâni, i-a ținut mâna pe sub masă la un moment dat. Marina l-a privit și a văzut acolo ceva care i-a provocat fluturi în stomac pentru prima dată de când totul se prăbușise cu Rareș. Nu era urgență, nu era pasiune disperată, era ceva mai blând, mai solid, posibilitatea de a-și reconstrui nu doar cariera, ci și capacitatea de a avea încredere, de a se deschide, de a iubi din nou. Încă nu era pregătită pentru asta, știa asta,
dar să știe că posibilitatea exista era deja un dar. Lunile până la ceremonia de premiere au trecut într-un vârtej. Marina a continuat să lucreze la proiect, acum cu și mai multă dedicare, pentru că voia să se asigure că totul va fi perfect în cazul în care ar câștiga și cartierul Noua Speranță ar căpăta și mai multă vizibilitate. A petrecut Crăciunul cu familia ei în Cotroceni, ceva ce nu mai făcuse de ani de zile, pentru că Rareș avea mereu vreo obligație care o împiedica. Părinții ei, profesori pensionari, care observaseră cu îngrijorare tăcută căsătoria fiicei, au fost radiați să o vadă atât de bine, atât de întreagă, atât de ea însăși din nou. Tatăl ei, un bărbat de puține cuvinte, a îmbrățișat-o strâns și i-a șoptit la ureche: „Știam că îți vei găsi drumul înapoi, fiica mea. Ai fost mereu prea puternică pentru a te pierde complet." Marina a plâns în acea îmbrățișare, eliberând luni de tensiune, de durere păstrată, de rușine pe care nu trebuia să o poarte. Mama ei a pregătit mâncarea ei preferată, sarmale cu mămăliguță și toate garniturile, iar familia a petrecut seara reunită, povestind istorii vechi, rememorând momente fericite, reconstruind punți care deveniseră fragile în perioada în care Marina fusese pierdută în lumea lui Rareș. S-a întors la București simțindu-se ancorată din nou. Știa de unde venea, știa cine era și mai ales știa încotro se îndrepta. Februarie a sosit, aducând frigul caracteristic al iernii românești și de asemenea emoția ceremoniei de premiere. Marina a zburat la Cluj-Napoca, însoțită de Helena, care insistase să fie prezentă, și de Daniel, care ajutase fundamental la aspectele tehnice ale proiectului. Isabela voia să meargă, dar avea un proces important pe care nu-l putea amâna, așa că i-a trimis Marinei îmbrățișări strânse și ordinul de a suna imediat ce va afla rezultatul. Ceremonia urma să aibă loc la Teatrul Național, un eveniment elegant care avea să reunească principalele nume ale arhitecturii românești. Marina își cumpărase o rochie nouă pentru ocazie, de data aceasta alegând ceva care o reprezenta cu adevărat. O rochie verde smarald, simplă dar elegantă, care îi punea în evidență ochii și o făcea să se simtă frumoasă, fără a fi nevoie să fie altcineva. Helena a privit-o când s-a pregătit și a trebuit să-și rețină lacrimile. „Ești superbă și, mai important, ești radiantă." Marina s-a privit în oglinda hotelului și, pentru prima dată după mult timp, i-a plăcut pe deplin ceea ce a văzut. Nu doar aspectul fizic, ci și ceea ce vedea în spatele ochilor. Forță, determinare, pace cu ea însăși. Când au ajuns la teatru, era deja o mulțime de arhitecți, jurnaliști specializați, reprezentanți ai organizațiilor non-guvernamentale. Marina a văzut câteva chipuri cunoscute de la facultate, colegi care urmaseră căi diferite, dar care au salutat-o cu o surpriză și mândrie autentică. „Nai, Marina, ești senzațională, felicitări pentru proiect!" Ceremonia a început cu discursuri despre importanța arhitecturii sociale, despre cum să construiești nu doar clădiri, ci comunități, despre responsabilitate și umanizarea spațiilor urbane. Marina asculta, dar inima îi bătea atât de tare încât abia se putea concentra. Când în sfârșit au anunțat categoria principală, inovație în arhitectură socială, a simțit că Daniel îi strânge mâna dintr-o parte și Helena din cealaltă. Prezentatorul a început să vorbească despre fiecare proiect finalist, arătând imagini, explicând propunerile. Când a ajuns la cartierul Noua Speranță, Marina a văzut pe ecranul gigantic fotografiile cartierului, ale locuitorilor, ale machetelor pe care le crease cu atâta grijă. Prezentatorul vorbea despre abordarea participativă, despre impactul social măsurabil, despre sustenabilitatea integrată în design. Și câștigătorul Premiului Național pentru Inovație în arhitectură socială este, o pauză dramatică ce a părut să dureze o veșnicie, proiectul Cartierul Noua Speranță, al arhitectei Marina Silva. Teatrul a explodat în aplauze. Helena și Daniel au îmbrățișat-o în același timp, toți cu lacrimi în ochi. Marina s-a ridicat în stare de șoc și a mers până la scenă cu picioarele tremurând. Când a primit trofeul, un obelisc din sticlă și metal durabil, frumos lucrat, l-a strâns la piept, simțind greutatea nu doar a obiectului, ci a tot ceea ce reprezenta. Avea un microfon în față și o mare de chipuri care așteptau să vorbească.
Marina a respirat adânc și a început. Nu am pregătit un discurs pentru că, sincer, nu am crezut că voi câștiga. Râsete în teatru. Dar sunt câteva lucruri pe care trebuie să le spun. Acum un an eram într-un moment foarte dificil al vieții mele. Îmi pierdusem încrederea în mine însămi, acceptasem să fiu tratată ca și cum aș fi invizibilă, ca și cum valoarea mea ar depinde de aprobarea altor persoane. Am fost umilită public, într-un mod care, la vremea respectivă, am crezut că va fi sfârșitul la tot. Marina a văzut câțiva jurnaliști mișcându-se, probabil recunoscând referința la scandalul, care circulase pe rețelele sociale. Dar acea umilință a ajuns să fie începutul unei transformări, pentru că m-a forțat să fac o alegere. Puteam să accept acel loc de invizibilitate, de lipsă de valoare, sau puteam să refuz. Puteam să intru pe ușa din spate pe care au încercat să mă împingă, sau puteam să-mi caut propria ușă din față. Și am ales asta. Am ales să mă văd. Am ales să cred că am valoare independent de orice persoană care să mă valideze. Am ales să fac o muncă ce contează cu adevărat, care atinge vieți reale, care face o diferență în lume. Publicul era în tăcere absolută, fiecare persoană atârnând de cuvintele ei. Acest premiu nu este doar al meu, este al celor 3000 de familii din cartierul Noua Speranță care m-au primit cu brațele deschise, care și-au împărtășit poveștile, care au avut încredere în mine să le ajut să construiască un viitor mai bun. Este al echipei mele incredibile care a muncit neobosit. Este al femeii extraordinare care mi-a întins o mână când aveam cel mai mult nevoie și mi-a arătat că familia nu înseamnă sânge sau nume de familie, ci înseamnă cine alege să-ți fie alături în momentele dificile. Marina a privit-o pe Helena în public, care își ștergea discret lacrimile, și mai ales, vreau să spun oricui privește și poate trece printr-o situație similară, celor care acceptă firimituri, crezând că este tot ce merită, celor care stau ascunși în umbra vieții altcuiva, celor care s-au pierdut pe ei înșiși, încercând să se integreze în spații care nu au fost niciodată menite să-i cuprindă. Marina a făcut o pauză, lăsând cuvintele să se așeze. Ești suficientă, exact așa cum ești. Nu ai nevoie de aprobarea nimănui pentru a avea valoare. Nu trebuie să fii mai puțin pentru a face pe altcineva să se simtă mai mult. Și când cineva încearcă să te plaseze la intrarea de serviciu a propriei tale vieți, ai curajul să refuzi, ai curajul să cauți spații unde ești celebrată, nu tolerată, unde ești văzută, nu ascunsă. Pentru că adevărul este că atunci când acceptăm să fim invizibili, exact asta devenim. Dar când alegem să ne punem în centrul propriei noastre istorii, când alegem să strălucim chiar dacă asta deranjează, atunci se întâmplă magia. Atunci începe transformarea. Aplauzele au început lent și au crescut până au devenit o ovație în picioare. Marina a strâns trofeul cu putere, lăsând lacrimile să curgă liber acum. Lacrimi nu de durere, ci de eliberare, de victorie, de renaștere. Când a coborât de pe scenă, a fost înconjurată de oameni care voiau să o felicite, să facă poze, să ceară cărți de vizită, dar ochii ei căutau doar două persoane, Elena și Daniel. Când i-a găsit, cei trei s-au îmbrățișat într-un nod strâns și în acea îmbrățișare era tot ce cuvintele nu puteau exprima. Gratitudine, prietenie, speranță, un nou început. Petrecerea de după gală a avut loc într-un salon adiacent teatrului. Marina circula printre invitați, discuta cu alți arhitecți, accepta felicitări de la necunoscuți, dar o parte a minții ei era în altă parte. Se gândea la călătoria pe care o făcuse, de la tânăra arhitectă nesigură care a acceptat o căsătorie ascunsă, până la femeia premiată, care acum vorbea cu autoritate despre propria ei viață. Atunci a zărit o figură familiară în fundul salonului. Rareș era acolo, singur lângă una dintre ferestre, purtând un costum închis la culoare, cu ochii ațintiți asupra ei. Marina a simțit un gol în stomac, dar nu de frică sau nesiguranță. Era doar o amintire a unui trecut care nu mai avea putere asupra ei. S-a scuzat în fața oamenilor cu care vorbea și a mers spre el. Trebuiau să aibă o ultimă conversație. Când au stat față în față, Rareș a vorbit primul. Felicitări pentru premiu.
Meriți. Marina a încuviințat. Mulțumesc. Ce faci aici? Și-a trecut mâna prin păr, un gest nervos pe care ea îl cunoștea bine. Trebuia să te văd. Trebuia să-ți spun că am greșit. Despre tot. Despre felul în care te-am tratat, despre faptul că te-am ascuns, despre faptul că am crezut că nu ești suficient de bună. Mi-era frică, Marina, frică că dacă oamenii ar fi știut că m-am căsătorit cu cineva care nu venea din lumea mea, m-ar fi judecat, m-ar fi văzut ca pe un slab. Dar singurul slab am fost întotdeauna eu. Prea slab ca să te apăr. Prea slab ca să fiu suficient de bărbat pentru a-ți fi alături. Marina l-a privit și a simțit ceva surprinzător. Compasiune. Nu iubire, nu furie, ci o compasiune distantă a cuiva care privește pe cineva încă prins în lanțuri pe care ea însăși le-a rupt deja. Rareș, te iert. Nu pentru că meriți, ci pentru că eu merit pace. Pentru că a purta furie față de tine ar însemna să-ți dau o putere pe care nu o mai ai asupra mea. A făcut un pas înainte. Am putea încerca din nou? Să începem de la zero. M-am schimbat, Marina. Aceste luni fără tine m-au făcut să realizez cât de importantă erai, cât de mult am aruncat la gunoi. Marina a clătinat din cap cu blândețe. Nu ai pierdut ceea ce nu vedeai, Rareș, doar ți-ai dat seama că erai orb. Și în ceea ce privește să încercăm din nou, răspunsul este nu, pentru că m-am regăsit fără tine. M-am reconstruit fără tine și am descoperit că nu doar supraviețuiesc singură, ci înfloresc. Ai fost un capitol important din povestea mea. M-ai învățat lucruri valoroase, chiar și prin durere. Dar este un capitol încheiat. El a deschis gura să vorbească, dar Marina a continuat. Îți doresc tot binele, sincer. Sper că vei învăța din greșelile tale, că vei trata următoarea femeie care va intra în viața ta cu respectul pe care ar fi trebuit să mi-l acorzi mie. Dar acea femeie nu voi fi eu. Am o viață de construit, proiecte de realizat, oameni care mă prețuiesc așteptându-mă. Și această viață nu are loc pentru cineva care m-a făcut să mă simt mică. Cu aceste cuvinte, s-a întors cu spatele și a mers înapoi unde erau Elena și Daniel, lăsându-l pe Rareș singur, cu regretele sale și cu înțelegerea târzie a ceea ce pierduse. În lunile care au urmat galei de premiere, viața Marinei s-a schimbat într-un mod pe care nu și l-ar fi imaginat niciodată posibil. Proiectul Satul Nou a câștigat vizibilitate națională, rezultând în invitații de a replica metodologia în alte comunități din țară. Marina a început să țină prelegeri regulat, devenind o referință în arhitectura socială participativă. A apărut pe coperțile revistelor de specialitate, a fost invitată să predea la universități, a primit propuneri de la companii care doreau să investească în proiecte sustenabile. Dar ceea ce o mândrea cel mai mult era să vadă proiectul Satul Nou începând să prindă contur. Lucrările începuseră și a vizita șantierul săptămânal, discutând cu muncitorii, cu locuitorii, urmărind fiecare detaliu. Doamna Constanța ținea morțiș să o ducă la prânz la ea acasă de fiecare dată când apărea, iar Marina accepta mereu, înțelegând că acele prânzuri erau mult mai mult decât mâncare. Era o afirmare a apartenenței, a faptului că și-a găsit locul în lume. Daniel devenise și el o parte fundamentală a vieții ei. Ceea ce a început ca prietenie și parteneriat profesional evoluase natural către ceva mai mult. Începuseră să se întâlnească fără grabă, fără presiune, construind o relație bazată pe respect reciproc, admirație sinceră și companie. El nu a încercat niciodată să o schimbe, nu i-a cerut niciodată să fie mai puțin sau mai mult decât era. O accepta în întregime, îi celebra victoriile, o susținea în momentele dificile. Și Marina, pentru prima dată, înțelegea ce înseamnă o relație sănătoasă. Una în care nu trebuia să-și diminueze lumina pentru a nu-și eclipsa partenerul. La un an după noaptea fatidică a evenimentului de la Palatul Mogoșoaia, Marina se afla pe terasa noului birou al fundației, un spațiu pe care ea însăși îl ajutase să-l proiecteze, cu vedere la orașul București, întinzându-se la infinit în toate direcțiile. Elena a urcat să o găsească, aducând 2 pahare de șampanie. Am venit să te iau pentru ședință, dar erai atât de concentrată privind orașul, încât nu am avut curajul să te întrerup. Marina a zâmbit și a acceptat paharul. Se gândea doar la cum viața se poate schimba complet într-un an.
la cum cea mai rea noapte din viața mea a ajuns să fie cel mai bun lucru care mi s-ar fi putut întâmpla. Elena a ciocnit cu ea. Uneori trebuie să fim sfărâmate pentru a descoperi că suntem făcute dintr-un material mult mai puternic decât ne imaginam. Marina a băut o înghițitură, savurând nu doar șampania, ci și momentul, realizarea, călătoria. A privit-o pe Elena și a spus: mulțumesc. Pentru tot. Pentru că m-ai văzut când eram invizibilă. Pentru că mi-ai dat o șansă când aveam mai multă nevoie. Pentru că ești familia pe care am ales-o și care m-a ales înapoi. Elena a îmbrățișat-o pe Marina strâns. Onoarea este toată a mea, dragă. Să te văd înflorind a fost una dintre cele mai mari bucurii ale vieții mele. Cele două au rămas acolo pentru încă câteva minute privind orașul, fiecare reflectând asupra propriilor călătorii, asupra modului în care drumurile neașteptate duc uneori către cele mai perfecte destinații. În acea seară, Marina s-a întors la apartamentul ei, nu cel pe care îl împărțea cu Isabela, ci un mic loft pe care îl închiriase cu câteva luni în urmă, în Cotroceni, un spațiu pe care îl decorase complet pe gustul ei, care reflecta cine era ea cu adevărat. S-a așezat pe balcon cu o ceașcă de ceai și a deschis laptopul. Avea e-mail-uri de la clienți noi, invitații pentru mai multe prelegeri, mesaje de la studenți la arhitectură care cereau sfaturi. A răspuns la câteva cu grijă, oferind îndrumare, împărtășind învățăminte. Înainte de a închide computerul, a scris un ultim lucru, o notă pentru ea însăși, ceva ce voia să-și amintească mereu. Astăzi am înțeles pe deplin că valoarea mea nu a depins niciodată de a fi acceptată în spații care au încercat să mă excludă. Valoarea mea a fost în mine tot timpul, așteptând să am curajul să o recunosc. Am fost forțată să folosesc intrarea de serviciu odată, dar a fost ultima dată, pentru că am învățat că merit să intru pe ușa din față a propriei mele vieți. Și exact asta voi face pentru tot restul zilelor mele. A salvat fișierul, a închis laptopul și a privit luminile orașului clipind în noapte. I-a șoptit sie și un adevăr pe care îl gravase în suflet. Întotdeauna mi-am fost suficientă și nu voi mai uita niciodată asta. Și pentru prima dată după mult timp, Marina a dormit într-o pace absolută, știind că își găsise în sfârșit locul căruia îi aparținuse mereu, în interiorul ei însăși,